Uite că a venit și ziua demolării. Am selectat câteva secvențe pentru a face un episod mai scurt și pentru a nu vă plictisi cu întregul proces de demolare. Însă, dacă doriți să vedeți întregul clip, am să las un link în descriere și aici pe videoclip. Băieții s-au apucat să dea jos acoperișul, să sorteze tabla și lemnele, pentru că oricum vorbisem cu câțiva dintre ei să le folosească ca lemne de foc. Fiind casă pe calcan, a trebuit să avem extra mare grijă să nu facem vecinilor o pagubă, iar tot procesul de demolare a durat mai mult, atât la partea manuală, cât și la partea de buldo-excavator. Am găsit niște oameni care colectau fier vechi și am negociat cu ei să ne scape de tabla de pe casă. Astfel a fost un cost în minus când a venit vorba de evacuare. Și în plus, ca bonus, am făcut și niște bănuți pe fierul vechi. Tipul de pe buldo ni s-a părut un absolut profesionist prin felul în care controla cupa centimetru cu centimetru și ne făcea să ne simțim în siguranță la fiecare pas. Din păcate nu am reușit să filmez partea când decupa zidul de cărămidă lipit pe calcan de casa vecinilor, însă pot să vă zic că a lucrat impecabil. La un moment dat, l-am văzut cum se cățăra efectiv cu un morman de cărămid și beton cu buldo-excavatorul și mi-era frică că o să se întoarcă cu roțile în sus. Însă, fiind un profesionist, a făcut să pară că lucrarea decurge fără niciun fel de complicații. A rămas zidul din față pe care nu am reușit să-l dărâmăm și pe care o să-l vedeți în videoclipurile viitoare, pentru că pe el era prinsă o țeavă de gaze a vecinilor, iar ei, nefiind acasă, nu aveam cum să-l dăm jos în siguranță. Dar, sincer să fiu, nu ne-a încurcat cu absolut nimic și am reușit să-l dăm jos spre finalul construcției, când am reușit să ne asigurăm că totul este în regulă, suntem asigurați și nu se întâmplă absolut niciun fel de problemă. A trebuit să folosim foarte multă apă pentru a ne asigura că nu prăștiem praful în cartier. Însă, sincer să fiu, vecinii cred că ne-au cam înjurat pentru că mașinile lor arătau ca după o furtună de nisip, în ciuda faptului că am încercat să stropim cu apă din mai multe unghiuri în același timp. Nu mai mi-aduc aminte câte mașini de 40 de tone au fost la evacuare, însă cred că au fost în jur de 7 sau 8. Ce ne-a surprins la o casă așa de bătrânească au fost blocurile enorme de beton ale fundației pe care le-au scos și de care toată lumea a rămas uimită, pentru că nimeni nu se aștepta ca această casă să aibă o fundație atât de sănătoasă și adâncă. Betonul era mov încă în unele zone, în ciuda faptului că toată casa are undeva în jurul a 100 de ani, poate chiar și mai bine. Costul total al demolării și evacuării a ajuns undeva la aproximativ 9-10.000 de euro.
Îți mulțumesc pentru vizualizare și dacă ți-a plăcut acest episod, nu uita să dai like și subscribe pentru a fi la curent mereu cu noile episoade. Până data viitoare, te salut!